Bună seara! Într-adevăr, prima intervenție a mea, sunt și relativ proaspăt membru al Partidului Verde. Cariera profesională, sunt profesor de matematică și economie la Liceul de Transporturi Auto din Drobeta Turnu Severin. Am fost o perioadă directorul liceului, am fost o perioadă inspector școlar responsabil cu perfecționarea cadrelor didactice. Am vorbit cu Silviu, i-am explicat situația mea. Am mai făcut politică din perioada 2005 până în 2016. Am fost membru al Partidului Democrat, apoi prin fuziune Partidul Democrat Liberal cu Partidul Național Liberal au fuzionat. Eu nu m-am regăsit în acea fuziune și am decis să renunț până acum, să zic, o lună de zile, când l-am contactat pe Silviu în speranța de a lua legătura cu cineva din Mehedinți din Drobeta Turnu Severin, de a, să zic, ajuta la formarea unui nucleu Partidul Verde. Eu tot timpul am avut o latură mai ecologistă, am considerat tot timpul că noi avem nevoie de natura și nu natura nevoie de noi. Tocmai de aceea trebuie să facem tot ce ne stă în putere pentru a proteja natura, astfel ne protejăm noi ca specie. Am luat legătura cu Silviu. Silviu mi-a spus că este o problemă la Mehedinți, că, mă rog, o anumită problemă, mi-a propus dacă vreau să mă implic. Mi-a dat ok-ul că vreau să mă implic din nou, cu toate că nu eram chiar așa hotărât să reintru în viața politică, dar vă spun sincer, am regăsit din ce am citit. În perioada asta cu COVID-ul, v-am zis, fiind profesor, am stat aproape numai în casă, lecții online cu elevii, și am citit, chiar mi-a plăcut manifestul Partidului Verde și am spus, mi-am dat ok-ul să pun și eu umărul la formarea unui nucleu și în județul Mehedinți. Sper să și Minunat. el că. Minunat. Felicitări pentru decizia luată. Sper să ne vedem mai des pe aceste baricade și să facem împreună undă verde în România. Acum vă rog pe amândoi să comentați nu atât aniversarea asta, 30 de ani de la Podul de Flori, ci iată o fel de reeditare a Podului de Flori. Azi a pornit de la București, din fața guvernului, o coloană de 20 de camioane cu ajutoare umanitare fraților de peste Prut. Ajutoare sanitare, nu? Medicamente, măști, am înțeles că și izolete și tot ce vrei. Ați auzit, probabil ați văzut asta la știri, că încă dimineață s-a întâmplat. Credeți că e necesară? Domnul Marinuțu poate să ne spună în ce situație este frontul invizibil cu pandemia asta dincolo de Prut. Și credeți că era necesară mediatizarea în felul ăsta sau trebuia făcut discret ca să nu pară propagandă politică electorală? Da, nu știu, la mine se aude cu întreruptări. E internetul aici la mine sau cumva nu? Da, s-ar putea să fie Zic, bună seara la probleme la internet. toți, bună seara în România și partea cealaltă de Prut, Oleg, bună seara și cam nu prea ori la mine internetul ceva nu lucrează, oriceva, eu am avut cu întreruperi. Vă mă auziți? Da. Da, chiar foarte bine. Ok, foarte bine. Într-adevăr, astăzi este eu spun chiar o sărbătoare foarte importantă, o zi semnificativă și eu personal consider că acel gest făcut de Guvernul României, de României, este unul semnificativ și foarte important, că anume astăzi. Dar luând în considerație că Republica Moldova nu este pregătită, așa cum nu au fost pregătite
marea majoritate a țărilor. Și nu contează mare, mici, cu economii prospere sau cu economii mai slabe, dar practic această pandemie COVID-19 i-a prins pe toți i-a prins nepregătiți. Și în situația dată, așa cum spun versii europeni, cum noi accentuăm, sentimentul de solidaritate este unul foarte necesar, este acela care va mișca și lumea înainte. Solidaritatea dată noi o vedem cu frații noștri de peste tot, practic de ani și ani, de sute de ani. Însă cu regret unii nu vor să o accepte. Ea este și ea continuă chiar și în acele momente când poate că unii nu și-o doreau. Astăzi eu cred că convoiul care s-a militarește spus, încă știți, background-ul meu este militar, dar mai bine zis coloana de ajutor umanitar pornită din București, din Piața Victoriei. Oleg, nu te râde, fiindcă eu trecutul este militar, dar securitatea noi trebuie să o menținem și să o dezvoltăm, inclusiv și ecologică și umanitară și demografică și securitatea militară inclusiv. Toate. Și așa că experiența mea o să prindă foarte bine pe ambele maluri ale Prutului în promovarea ideilor noastre. Dar întoarcem înapoi la tema noastră. Cu condiția că... Este foarte bine că s-a pornit această coloană anume astăzi. Cu condiția că Comandantul Suprem al Armatei Moldovenești, președintele Igor Dodon, va permite convoiul semimilitar mai smurt să treacă Prutul. Sper că a promis, sper că a ajuns deja dacă a pornit de dimineață. Oleg, știi care este? El își asumă prea multe responsabilități care nu îi aparțin acest comandant suprem așa numit, fiindcă este comisia excepțională, este guvernul care trebuie să nu fie o marionetă în mâna oricărui Dodon, dar să-și îndeplinească obligațiunile sale. Unul la mână. Doi la mână, cred că Dodon își dă foarte bine seama că în situația în care se află Republica Moldova, în care se află sistemul medical, noi avem nevoie de orice ajutor. Și eu aș vrea, prin intermediul acestei emisiuni a noastre, să mulțumesc și Guvernului României, dar în special poporului, cetățenilor, oamenilor, acelor care plătesc taxe în România, fraților noștri, pentru faptul că nu au rămas indiferenți chiar și în situația grea în care se află și însuși România, fiindcă să fim discreți. România nu are cele mai mari resurse, cele mai multe resurse, pentru ca și nu stă cel mai bine și ea la capitolul în dat. Dar a reușit deja să ne acorde un ajutor în această luptă cu pandemia și cel mai important este faptul că a ajutat și cu resursele cele mai vitale, resursele umane, oamenii. Da? Acei medici, surori medicale, lucrători medicali puteau să stea bine acasă, dar poate că în localitățile lor nu este atât, nu este focar de pandemie. Poate că ei sunt bine mersi. Dar și ei și guvernul i-a încurajat ca să vină aici, la noi, Republica Moldova, și să ajute, să pună umărul. De aceea, eu consider că astăzi este o renaștere a acelui pod de flori și noi trebuie să mulțumim Guvernului României, să mulțumim fiecărui cetățean al României, să mulțumim fraților noștri, fiindcă se implică. Dar asta nu înseamnă că noi ne-am concentrat doar pe România, fiindcă acum și cineva din ăștia palavragiștii sau cum le mai spun lor a lui Dodon și a guvernării actuale, o să spună că, păi iată, sunt naționaliști, doar România, nu. Noi spunem mulțumesc tuturor celor care pun umărul și sunt solidari cu noi în această perioadă destul de grea. Doar trebuie să spunem lucrurilor pe nume, trebuie să spunem adevărul, nu trebuie să ascundem. Și dacă pot să mai continui până intervin și ceilalți colegi, spre exemplu,
Câteva zile în urmă s-a tramițat foarte mult despre ajutorul rusesc și chinezesc, chiar și cu prezența președintelui Dodon s-a făcut această donație, dar s-a făcut așa, nu s-a spus niciun cuvânt despre faptul că cetățenii Republicii Moldova vor trebui să plătească pentru combustibilul, da? Pentru a turna în bac, sau cum spune, rezervoarele avionului, da. la noi așa se spune, să turne în bac, da? Rezervoarele avionului, ceea ce costă foarte mult. Și eu sunt departe de a crede că în această coloană militară cu ajutor umanitar, care vine de la București, cetățenii Republicii Moldova vor trebui să umple rezervoarele, fiindcă a fost adus ajutor umanitar. Unul la mână. Dar s-a trâmbițat, s-a arătat pe toate canalele foarte bine. Al doilea eveniment care a fost pe larg mediatizat și s-a vorbit foarte mult despre ajutorul acordat de Ungaria. Noi spunem mulțumesc și pentru aceasta, da? Fiindcă este orice ajutor, încă o dată repet, este binevenit și noi spunem mulțumesc. Însă, nu știu de ce a uitat să spună guvernarea noastră că ajutorul de la Ungaria a venit prin canalele NATO la solicitarea acelui Dodon. Ei bine, poate că nu el direct, dar Ministerul Apărării, Ministerul Interne, el fiind comandant suprem, înseamnă că Dodon a solicitat prin intermediul centrului de management a ajutoarelor sau ajutoarelor timp de criză al NATO, a solicitat ajutor și Ungaria, practic, a acordat acest ajutor ca parte componentă a NATO, da? Și ca un răspuns al solicitării NATO. Dar, băi, aici este Dodon, sunt socialiști, sunt proruși, ce mai sunt ei? Și despre NATO, Republica Moldova este interzis să vorbești, numai de rău, Sau de de rău, bine, da. nimeni, nu trebuie deloc, fiindcă asta e politica lor. Da, Domn de rău sau de Marinuță, rău, da. să-i Dar salutăm toate și pe. democrate și NATO este implicat în ajutor. Să-i salutăm și pe alți participanți în discuție, participanții Fac documente permanenți din țări NATO. Gabriel Ursescu din Suedia, sau Suedia nu-i membră NATO. Și Silviu Dumitru, secretar general al Salutare, salutare. partidului. Eu am zburat odată cu un avion NATO la un training Salut, Sergiu, salut. de cineaști în anul 2000, din Suedia până într-o țară baltică, până la Riga, cum se numește, Letonia. Dar se pare că Suedia nu e țară NATO, e cumva asociată cu NATO ca și Republica Moldova. Da, este. Nu este, nu? Nu este Moldova membră. este cu statut neutru, dar este implicată în operațiunile de menținere a păcii și colaborează foarte bine cu structurile NATO. În Uniunea Europeană nu poți sta într-o parte de procesul de securitate. Adică bani dați, tot ce vrei dați-ne, dar de securitate când vine vorba, când este vorba, noi deja nu ne implicăm. Hai, fiind serioși. Da. Gabriel, văd care coafură Asta nouă și e. vrea să vorbească. Să-l Și ascultăm și pe el, că e în stradă și s-ar putea să fie ocupat după asta. da, că sunt cu copiii, sunt într-o pădure aici și am să fac o chestie simbolică oarecum. Sunt în Suedia, vedeți apa aia. Gândiți-vă că este prutul, da? Eu sunt pe partea asta și Vitalia e pe partea cealaltă. Trebuie cumva să facem poduri și noi lucrăm pe Partidul Verde Diaspora la un clip de promovare și mesajul meu care l-am ales este trebuie să facem poduri, bineînțeles și simbolice, dar trebuie să reparăm cele peste 20 de poduri distruse în al doilea război mondial și trebuie să facem poduri prin antreprenoriat, fiindcă este loc pentru toată lumea bună să investească în Republica Moldova. Produsele moldovenești trebuie să ajungă la fraților din România. Avem nevoie de crearea de locuri de muncă, numai dacă ne gândim la cele 20 de poduri care se pot construi peste Prut și deja dăm de mâncare la mii de familii, și de o parte și de cealaltă a Prutului. Referitor la ajutoare, da, chiar dacă România are și ea o situație dificilă, iată că a rupt din bucata de pâine care o are și a dat fraților și surorilor din Basarabia.
Deci eu cred că trebuie să ne bucurăm de acest gest de solidaritate, atât românii din malul stâng sau malul drept al Prutului, și trebuie să facem cumva ca presa românească de limbă română și independentă, bineînțeles, trebuie să ajungă în casele oamenilor, fiindcă ceea ce se întâmplă pe parte media este de fapt un experiment Pitești sau un sindrom Stockholm. Asta se întâmplă în Basarabia la momentul actual, adică victima devine solidar cu călău și în acest caz este această forță imperialistă sovietică care nu a murit niciodată de fapt. Mulțumesc, Gabriel. Să revenim la Mihai Mijache. El e partea cealaltă, la alt râu, la Dunăre. Nu e așa că și acolo sunt necesare poduri? Și spre frații europeni bulgari, și spre frații de slavism sârbi. Sunt necesare poduri în toată Europa, peste toate râurile, nu doar cele care despart state, chiar și peste râurile care trec prin interiorul statelor. Se fac poduri? Relații comerciale, culturale? Da, noi la Drobeta Turnul Severin suntem foarte aproape de... Normal că suntem foarte aproape, că suntem pe malul Dunării, dar vorbesc și ca traseu, suntem foarte aproape deoarece avem inclusiv din portul Drobeta Turnul Severin, avem curse regulate către portul din Kladovo. Avem vama Porțile de Fier 1 care este la 6-7 km de Drobeta Turnul Severin. Deci în total până în Kladovo sunt undeva la 15, maxim 20 de km. În general, cu excepția acestei perioade cu COVID-ul, în general severinenii își petrec weekendurile la Kladovo. Adică dacă te duci la Kladovo să mănânci o pleșcăviță, găsești o grămadă de români acolo. Cu podurile stăm bine, avem pod la Porțile de Fier 1 peste barajul PF1, avem pod la PF2 peste barajul PF2, avem la 80-90 de kilometri podul de la Calafat care leagă România de Ungaria. Zona aceasta e destul de... de bine, nici nu conectată. Da, adică nici relieful nu ar permite, cel puțin în amonte de Drobeta Turnul Severin, să se construiască poduri, deoarece este în zona aceea minunată, care, nu știu dacă ați fost, ați vizitat-o, dar este o zonă superbă, zona de clisura Dunării. De-abia după clisura Dunării, dar acolo deja nu mai este nevoie, că deja aceea e zona care intră Dunărea în România. Ca și cu Parisul. De multe ori am vrut, dar încă niciodată n-am fost la Drobeta, în clisura Dunării, în zona aceea. Dar neapărat o să merg și la Kazan. Am vrut chiar să mergem, să pedalăm. Dar cum se explică că românii se duc încolo? Pentru că e mai ieftin, probabil. Și nu se întâmplă să vină și bulgarii și sârbii la noi? Pentru ceva? Schimbul comercial între zona aceasta, Drobeta Turnul Severin și, pot să spun, frații noștri de peste Dunăre, pentru că se vorbește românește în zona aceasta, datează de foarte mult. Eu, de exemplu, am 41 de ani, de când mă știu, mă duceam cu părinții mei la sârbi. Schimburi comerciale. Noi vindeam, nu știu, oale, chestii de genul ăsta, cumpăram de acolo gumă, suc, blugi. Da? În zilele de astăzi, să știți că sârbii vin să cumpere de la noi. Au ceva, o scutire de TVA, hipermarketurile le returnează TVA-ul. Este o chestie de genul acesta, nu știu exact. Iar românii se duc, în general, să mănânce la sârbi, adică mâncarea nu neapărat că e mai ieftină, dar e altceva, e altfel pregătită decât este pregătită de români. E alt specifică. Te duci să mănânci un platou sârbesc cu pleșcăviță, cu eu știu tot felul de chestii care nu sunt tradiționale românești și tocmai de aceea, pentru divertisment. Că dacă este să calculezi benzină și alte chestii, nu știu dacă ajungi chiar mai ieftin. Dar este vorba de... diversitate. De o ieșire, da. Da.
cum s-a întâmplat de la aderarea României la UE? S-a întâmplat odată cu Bulgaria și deci cam aceleași condiții sunt pentru mers la bulgari. Dar cu Serbia a fost altfel, la fel ca și cu Republica Moldova, nu? La podul de flori au trecut toți fără buletine, fără pașapoarte, fără niciun control, dar după aceea ce condiții s-au impus, inclusiv vize pe timpul lui Voronin, a fost înfiorător și acum e foarte greu de trecut prutul. Cum se trece? Și nu e așa că trebuie făcut pe modelul european să cadă granițele, controalele vamale, ca să circule oamenii, ca să circule mărfurile, ca să circule serviciile? Noi la Serbia trecem doar cu buletinul. Chiar dacă Serbia nu este țară UE? Membră UE, mergem doar cu buletinul. Nu, controlele sunt invers, din sens invers. De la intrarea în Serbia, în România, la vama României sunt controle. De genul să nu cumperi alcool de la sârb, să nu cumperi țigări. Chestii de contrabandă. Serbia... Deci eu pot să vă spun, anul acesta școlar, dar în perioada septembrie-octombrie, am avut un proiect cu o școală din Serbia, o vizită reciprocă. Noi am vizitat pe ei, ne-au vizitat pe noi. Noi am dus la arhivele naționale, arhivele județene, dar ține de arhivele naționale. Am avut un proiect, am prezentat istoria comună a românilor din sud de Dunăre, a serbi, pentru că avem și comunitate foarte mare de sârbi și în Drobeta Tunusoveni și în județul Mehedinți. Și chiar am discutat cu un profesor, v-am spus, ei știu destul de bine românește și vorbesc românește, dar oricum de înțeles, înțeleg tot. Despre această aderare la Uniunea Europeană. Sârbii nu prea vor. Adică vor și nu prea vor. Deci nu a fost noi românii în 2004, când am ratat prima șansă, am fost foarte supărați când am intrat în UE. În 2007, când am intrat, am fost foarte bucuroși. Sârbii nu sunt. Sârbii ar vrea, dar cu condițiile lor. Să ne înțelegem. Deci știți că sârbii sunt și ultranaționaliști. Marea majoritatea lor sunt... Păi să nu generalizăm, da, sunt și printre români ultranaționaliști și dincolo de Prut avem tot felul de neolegionari sau național-bolșevici, okay, de care evrei. Eu vorbesc că sârbii au un naționalism mai puternic în ei decât românii. Românii sunt mai toleranți, mai... Sârbii nu sunt așa și atunci ei ar vrea să intre în Uniunea Europeană, dar cu condițiile lor. Nu știu dacă va intra sau nu va intra, dar din punctul meu de vedere, pentru România, când Serbia va intra în Uniunea Europeană, România va pierde foarte mult pe ruta de transporturi. Pentru că România nu a fost capabilă să-și facă autostrada A6 care leagă Lugoj, Drobeta, Turnu Severin, Calafat și să negocieze cu Bulgaria să-și facă de la Vidin, Calafat, Vidin, să-și facă la Sofia autostrada. În momentul actual, autostrada care va devia, practic, România de pe harta transporturilor, intră la Istanbul, intră în Bulgaria, Sofia, de la Sofia se duce paralel cu Dunărea, deci nu mai intră în România, se duce în Serbia și Serbia și-a făcut autostradă sud, nord, est, vest. Toate care se trec au acces la Belgrad. Deci în momentul când Serbia va intra în Uniunea Europeană, eu am semnalat de foarte mult timp acest aspect, inclusiv 2014-2015, când încă mai activam în politică și le-am spus să aibă grijă ce votează pe acolo și ce fac, România va dispărea de pe harta transporturilor. Toate transporturile, Turcia, Bulgaria, inclusiv Grecia, vor tranzita Bulgaria, Serbia și vor intra direct în Ungaria, iar România va dispărea. Va fi... Transportul fluvial rămâne, s-ar putea să revigorăm transportul feroviar, niciodată. Poate până intră Serbia facem și autostrăzi, deci să nu disperăm. Și nu toate drumurile duc spre Viena, de exemplu, și Budapesta. Sunt drumuri care duc spre nord și trec neapărat pe la noi. Drumurile care vin spre Ucraina, spre Republica Moldova, tot trec prin România. Deci noi stăm într-o zonă care este foarte tranzitată de traficul de mărfuri. Drobeta, Turnul Severin... Din păcate, este o porțiune, Drobeta, Turnul Severin, Caransebeș, care este prin munți, este foarte... De exemplu, dacă eu vreau să mă duc la Timișoara, de la Drobeta, Turnul Severin, la Caransebeș, fac 2 ore, 2 ore jumătate pe 100 de kilometri, ca să înțelegeți. Este un trafic infernal.
Acest trafic infernal se decontează în poluare, mai ales că majoritatea toată bucata asta drobeta Turnul Severin Caransebeș trece prin munți. Asta înseamnă poluare 100%. Dacă am avea o autostradă, știm foarte bine, poluarea ar fi mult mai redusă. Plus că ar exista altfel am pune problema. Locuri de muncă, eu știu, firme, ceva de genul acesta care ar putea să apară în zonă. Drobeta Turnul Severin, din fericire, este și la un port fluvial. Din păcate, Dunărea nu a mai fost curățată de foarte, foarte mult timp. Am vorbit cu un prieten foarte bun care se ocupa, lucra pentru o multinațională pe partea de logistică și îmi explica că îi costă enorm de mult să-și transporte produsele prin România și ar prefera să le transporte pe Dunăre. Pur și simplu nu reușește să le transporte pe Dunăre. Pentru că Dunărea are foarte multe locuri, mai ales vara, unde pur și simplu nu se poate circula. Deci nu se circulă. Plus că, dacă știți, inclusiv Ungaria are o foarte mare problemă cu partea, deci Dunărea care trece prin Ungaria, dacă trebuie curățată, iar ungurii nu și-o curăță, că nu interesează. Adică pe ei interesează să transportăm marfa pe roți, să le plătim locații și așa mai departe. Deci degeaba avem Dunărea aceea că nu o folosim, nici măcar pentru pescuit românii nu mai folosesc, o folosesc doar sârbii și bulgarii. Și hidrocentrala funcționează sau a rămas în istorie? Hidrocentrala funcționează foarte bine atâta timp cât încă mai este în România, a românilor, pentru că din 2007 se tot încearcă vânzarea ei. Adică prima dată a încercat-o guvernul PNL din 2007 condus atunci de Tăriceanu. Din punctul meu de vedere, părerea mea personală este că ca să scăpăm de criza economică care ne va apăsa foarte mult, mai ales în anul 2021, pentru că acum încă mai culegem roadele din anul trecut, dar 2021 se va baza, efectiv, bugetul se va construi pe ce am produs în 2020, România să supraviețuiască va pune la bătaie trei mari obiective. Hidrocentrala Porțile de Fier, aeroportul Otopeni și portul Constanța. Și o să ne mai vedem și o să mai discutăm. Ca să le privatizeze. Nu știu ce o să se întâmple cu ele, dar o să le pună la bătaie. Ok. Pentru că aceste trei poate privații o să le gestioneze mai bine, inclusiv CFR-ul, nu? Dar CFR călătorii poți vinde liniștit atâta timp cât îți păstrezi șinele și banii respectivi îi bagi în infrastructură. Până la urmă, un stat care se respectă trebuie să-și păstreze infrastructura. Nu trebuie neapărat să fiu eu care fac transportul de persoane. Eu trebuie să am infrastructura, să am șinele, să bag bani și să iau taxe și impozite de la privatul care face transport. Asta înseamnă economie de piață. De ce să cheltui eu bani când pot doar să-i câștig? Șinele trebuie reparate, inclusiv podurile. Nu vă mai spun că aici în București este un pod din perioada interbelică care stă să cadă, podul Constanța. Și l-au cărpit cu rigips, cu nu știu ce, și o scadă într-o zi, tot cu tren peste oameni. Peste oameni. Să-l auzim pe domnul Marinuță despre traficul de frontieră. Dânsul a fost și ministrul apărării o vreme, poate ne spune și despre circulația fluvială pe Prut, dacă e posibil, mai departe decât Giurgiulești, că acum avem ieșire la mare prin râu. Dar circulația fluvială pe Prut nici nu se discută că ar fi o variantă bună. Dar cum trec moldovenii și alți români, cum trec Prutul? Acum, după podul de flori, în ce condiții? Nu contrabandiștii, că aceia știu că folosesc și drone, folosesc tot ce vrei. A plecat domnul Marius. Podul de flori a fost o perioadă când practic a fost închis totul și trecerea Prutului era nevoioasă de tot, dar odată cu liberalizarea regimului de vize, da, a devenit mult mai ușor de a circula pe ambele maluri ale Prutului. Chiar acum este și posibilitatea pentru micul trafic de frontieră, unde se poate în principiu și fără pașaport, cu buletin fix așa, dar la momentul actual nu pot spun precis câți kilometri sunt de la frontieră, dar cei care locuiesc lângă frontieră au posibilitatea de ambele părți să
să se miște și pleacă. Sigur, ceea ce ai spus, Oleg, cu contrabanda de țigări, unii își mai iau câte un cartuș de țigări, pleacă încolo, la Iași, de la Iași vin și mai fac plinul cu motorină și benzină atunci când este mai convenabil. Dar așa e, fiindcă oamenii caută unde pot să se ajusteze așa că să fie mai bine. Și cred că în sensul dat este puțin mai bine. Cu toate acestea, frontiera este frontiere. Eu sunt de acord că ar fi bine ca politicul atât la București cât și la Chișinău să ajungă la un numitor comun cu clasa politicului de la Bruxelles și să fie eliminată frontiera de la Prut. Mult depinde, sigur, de voința politicienilor de pe Bâc, dar până la moment vedem că bătăliile aici se duc cu totul pentru alte valori, cu regret. Și deocamdată câștigă. Dar să sperăm că pe viitor va fi puțin altfel. Sunt de acord că Prutul ar trebui să devină și un fluviu navigabil, cândva a fost navigabil, dar la moment nu se discute, după câte cunosc eu, nici pe o parte, nici pe alta, nici într-un guvern, nici în altul, dar dacă se va începe a discuta, atunci o să dureze așa cum durează și construcția gazoductului Iași-Chișinău. Adică ani și tot îl vedem că se investește, tot vedem rapoarte foarte bune, vedem că lucrează echipe, salarii și așa mai departe, dar nu vedem să fie finalizat gazoductul și nu vedem să fie aprinsă flamura albastră. De aceea cred că este necesitate, în special în perioada post-COVID, post-pandemie, da? Trebuie să decidem pe ambele maluri ale Prutului, adică și la București, și la Chișinău, și în Republica Moldova, și în România, cum ne dezvoltăm mai departe. Ce facem? Revenim repejor la ceea ce am avut mai înainte? Pentru că acum discuțiile așa se duc. Trebuie să facem tot posibilul ca să ne întoarcem la ceea ce am avut până la pandemie, până la situațiile de urgență. Nu știu ce a fost, adică știu ce a fost și la București și România, dar în Republica Moldova sărăcie, corupție, societate divizată și șirul dat, putem să-l continuăm încă mult și bine. Oare noi la asta vrem să ne întoarcem? Repede? Cred că nu. De ce? Eu cred că și în România și în Republica Moldova noi trebuie să regândim cum facem și Partidul Verde din România și Partidul Verde Ecologic din Republica Moldova să vină cu proiecte, cu propuneri cetățenilor, da, fraților de pe ambele maluri ale Prutului, cum să facem în așa mod ca să avem o economie circulară, durabilă, să avem o societate mult mai, eu spun social orientată, nu socialistă, dar social orientată, cu un sistem medical bine pus la puncte. Și să nu uităm, cum a spus și colegul la început, că natura fără noi poate trăi și se regenerează foarte bine. Am văzut chiar în aceste două luni de zile că, bine, Chișinău nu este atât de mult industrializat, dar oricum și în centrul Chișinăului se putea de mirosi florile de pe copaci. Eu îmi închipui că n-am avut posibilitatea să vin la București în perioada de dată, dar închipui în București, da? Cum era aerul, se putea de răsuflat, adică să-l simți, nu să-l vezi, dar să-l simți, dar să-l miroși, dar în alte orașe poluate. Și de aceea eu cred că noi putem să venim cu o propunere pentru cetățeni, pentru un alt fel de pod de flori. Un pod care să fie aceleași programe, aceleași deziderate, da? Să muncim împreună în așa mod ca să construim cu totul altă societate. Și eu cred că asta e posibil. Numai că trebuie schimbat clasa politică, care e și acum la București la guvernare și la Chișinău la guvernare. Eu sunt tentat să cred că mai degrabă trebuie schimbată mentalitatea cetățenilor a majorității care înaintează candidat și votează
Și după aceea clasa politică să reprezinte societatea, că altfel degeaba îți faci o elită politică extraordinară dacă societatea rămâne tot primitivă, tot o statică propagandei rusești, de exemplu, acolo în Republica Moldova, nu? Acolo știm că Republica Moldova e încă ocupată mediatic de Federația Rusă. Când deschizi televizorul, 70% din canale sunt în limba rusă. Da, Silviu. Da, Silviu. O secundă, Oleg, ai dreptate. Eu am spus punctul termenului. Am spus punctul termenului, da, schimbarea clasei politice. Dar punctul de pornire este ceea ce zici tu. Silviu zice că n-am dreptate. Colegii de Vitalie Marinu, să președinte Federația din Moldova, noul coleg de la Mehedin, președintele Mar de la Mehedinți. Să încep cu ce a remarcat, ce a spus Oleg prima dată, schimbată mentalitatea, dar mentalitatea se schimbă în ani, zeci de ani de zile, și dacă așteptăm după asta, iarăși mai trec încă 30 de ani. Deci nu, trebuie schimbat din politică, pentru că din politică se pot face schimbările esențiale. Deci, cum a zis și colegul Vitalie, trebuie să schimbăm politicienii din Parlament, pentru că după aceea, prin educație, prin comunicare, să se schimbă și mentalitățile. În primul rând, conducătorii trebuie schimbați. Conducătorii la ora actuală nu sunt cei care trebuie. Sunt conducători corupți. Oameni care au fost în politică de 30 de ani s-au schimbat între ei. Nu poți să faci o politică nouă și să schimbi mentalități cu aceleași persoane. Asta e clar. Asta, pentru asta și domnul președinte Florin Cănescu a intrat în politică și la fel și Verzi. Trebuie intrat în politică, în conducere, în administrație, în guvern. Verzi să aibă un cuvânt de spus ca să poată să influențeze deciziile care se iau în Parlament, legislația care trebuie reformată, sistemul juridic și toate lucrurile acestea. Nu vin de la sine, schimbările nu vin de la sine, trebuie să le facă cineva. Și cineva ăla trebuie să fie din politică, în cazul ăsta partide politice. Deci eu asta spun, suntem activiști, cum ai trecut acolo în LIDA, suntem activiști verzi, să menționăm că noi suntem aia verzi. Da. Și vorbeam de criza care acum, eu spun că este o criză, dar cred că apogeul a cam trecut, adică ar trebui cumva să revenim, România să fie pregătită după 15 mai, că până la urmă astăzi citeam o știre, Curtea Constituțională a decretat ca nefiind neconstituționale ordonanțele de urgență, dacă știi știrea de astăzi, ceea ce ne pune pe gânduri. Acum să vedem unde era, vedem cât de urgente sau necesare au fost acele ordonanțe de urgență sau nu, oricum urgență medicală să credem că a fost, dar continuarea pe aceeași drum de restrângere ale drepturilor de circulare, are economiei, nu mai este normală după 15 mai. Deci, până la urmă, toate țările au pornit din Europa încet, unele au început deja, altele urmează într-o săptămână, două, și România se pare că nu e pregătită pentru ce se întâmplă după 15 mai, în afară că va rămâne o stare de alertă anunțată, măsurile economice efective de redresare, pentru că cumva economia României acum e stagnată, mai funcționează pe aici pe acolo, să spunem, astea, întreprinderile de bază, cum ar fi sistem energetic, dar producție, dar producția la un nivel mai mic. Trebuie un plan de redresare a României în baza și a baza fondurilor europene care sunt alocate. Iar la nivel de grup al verzilor europeni se discută zilele astea. Cred că Vitalie știe, mâine va fi o întâlnire de la ora 8 la 10, o discuție în grupul verzilor europeni despre, se cheamă, planul de redresare, un plan pe care îl propun verzii, vă spun imediat cum se cheamă, strategia de redresare în urma crizei coronavirus pentru Europa, pe care verzii europeni îl propune către Parlament și Comisia Europeană. Mâine are loc o discuție între liderii sau reprezentanții partidelor din Europa. Există un draft care a fost deja pus spre consultare, în care noi, cei din România, suntem de acord, poate mici aspecte care se referă la partea de est a Europei, în ceea ce ne privește pe noi, în Moldova, unde ar trebui acordată o mai mare atenție. Și ca să vă picuiesc așa câte ceva, e vorba de un plan masiv de investiții durabile în toată Europa, toate țările membre ale UE,
prin mobilizarea 5 trilioane de euro în următorii 12 ani, modificări fundamentale în piața muncii, interzicerea așa numitelor contracte de 0 ore, contracte care sunt între angajator și un angajat, și un angajat în care este angajatorul nu este obligat să furnizeze un minim de oră de muncă, în timp ce angajatul nu este obligat să accepte forța oferită de angajator. După aceea este vorba de venitul, încetarea sărăciei în ceea ce privește venitul net al unei familii care are, să zicem, are oameni angajați, dar care nu este suficient pentru a-și angaja, a-și satisface nevoile zilnice, scheme de sprijin social și totodată va trebui reorientată economia în principal către servicii de îngrijire socială, educație, revizuirea echilibrului între viața profesională și cea privată, ofertă de spații de locuit, protejarea celor mai vulnerabili. După aceea este vorba și de această criză, arată că acest plan Green Deal, care este la nivel de Europa, trebuie implementat și el se va face redresarea economiei în Europa, va avea la bază acest Green Deal, care a fost deja aprobat și pentru că s-a distrus această relație dintre om și natură, Green Deal-ul asta va face, iar noi trebuie ca și vers să ne angajăm în această luptă, care este odată vorba de mai mulți factori care contribuie la care au contribuit la degradarea mediului și la poluarea aerului și capacitatea noastră de a ne însănătoși, pentru că acest virus, această pandemie arată o populație care nu poate să se însănătoșească în mod normal datorită principal poluării alimentelor pe care le să spunem le iau din magazine sau le găsesc și multe dintre ele sunt modificate genetic și toate plus poluarea aerului solului, toți acești factori sunt factori care degradează starea de sănătate a persoanei și nu mai poate lupta inclusiv cu acest virus, inclusiv cu virusii, și cazurile acestea mari, aceste multe cazuri arată faptul că este necesară o atenție care trebuie acordată în principal mediului natural, mediului economic în care trăiesc oamenii și plus aspectele acestea de aspectele sociale. Deci sunt lucruri care se discută la nivel de verzi europeni, probabil în câteva după aceea discuție de mâine va fi prezentat și un plan de redresare după. Noi avem câțiva colegi care lucrează la să zicem, la un program de ieșire din criză. Domnul Nelu Cosma din Constanța este cel care coordonează și va veni cu draftul. Ne va prezenta, mi-a spus săptămâna viitoare, un plan concret de ieșire din criză în câteva puncte pe care noi să le prezentăm românilor și să arătăm că un partid politic, chiar dacă nu e în Parlament și nu e la guvernare, poate veni cu soluții viabile pentru ceilalți care acum sunt la putere, dar au alte preocupări între ei, să se acuze reciproc, să au luptă de putere, nu vin cu soluții concrete. Cam așa v-am spus pe scurt ce vrem să facem în următoarea perioadă. Și următoarea perioadă vin alegeri. Eu vreau puțin să adaug la ce a spus Silviu. Într-adevăr, mâine vor fi discuții între verzii europene. Partidul Verde Ecologist din Republica Moldova este și el membru cu drepturi depline a Partidului Verde European și mâine ne vom expune și noi poziția față de acel plan strategic de redresarea situației post-COVID. Pregătim și noi, Partidul Verde Ecologist, un plan care să-l propunem cetățenilor Republicii Moldova, un plan bazat pe principiile verzi, bazat pe acea propunere sau planul strategic al verzilor europeni și ne uităm la 5 domenii de bază, adică economie, socială, ecologie, reformă politică administrativă. Considerăm că aceste 5 dimensiuni trebuie să fie totalmente revăzute, regândite
în Republica Moldova și să fie aliniate la strategia de dezvoltare a Uniunii Europene. Sigur, trebuie să facem tot posibilul pentru a accesa fonduri europene, pentru a primi ajutor la implementarea acestor strategii și din partea partenerilor noștri strategici, nu așa ca acel împrumut din Federația Rusă, care cu o mână dă, dacă o altă spune, lați un gât, dar fonduri care să ne ajute să implementăm tot o nouă abordare. Deci noi, Verzi, în Republica Moldova, avem o viziune totul nouă, care, cum am menționat, pentru a construi o economie circulară, eco-friendly, să folosim cât mai mult energie regenerabilă și noi considerăm că în următoarea perioadă se va acorda o atenție foarte mare acestor domenii și dacă vrem să fim într-un pas cu lumea civilizată, va trebui să investim. Trebuie să ne uităm, de asemenea, la agricultura Republicii Moldova, fiindcă avem peste 3.000 de râuri și râulețe pe teritoriu, dar aproximativ deja toate sunt ori secate, ori sunt transformate în canalizare și luând în considerație că în ultima perioadă se schimbă clima și avem secetă enormă, cam greu de vorbit astăzi fiindcă a plouat jumate de zi, dar înainte de aceasta am avut 9 luni de zile practic de secetă, nu a nins niciodată pe teritoriul Republicii Moldova toată iarna. Deci trebuie să regândim și conceptul de organizare a agriculturii. Mai mult ca atât, trebuie să sigur să învățăm pe seama pandemiei în cauză că acele linii de supply, da? Linii de logistice ar putea într-o zi să fie tăiate și noi să nu putem să ne asigurăm securitatea alimentară, chiar elementarul. Iar guvernul acum, cu toate că avem secete, am văzut deja problemele care am putea să le avem în toamnă, în caz că vom avea un val de COVID. Guvernul de la noi permite exportul grâului. Adică acesta iarăși este un punct care noi Verzi dorim să-l adresăm. Deci avem de muncă și suntem solidari cu Verzii din Europa. Verzii din Europa sunt solidari cu noi. Iar în ziua de astăzi vrem încă o dată să mulțumim fraților români pentru ajutorul care ne-l-au trimis. În contextul celor spuse. Doctori, lucrători medicali și acel care astăzi vine. În contextul celor spuse de Silviu Dumitru, da, secretar general al Partidului Verde, vrem să ajungem la putere, dar cum? Altfel decât participând la alegeri. Acolo, în Republica Moldova, sunt foarte departe alegerile generale. Alegerile locale au fost abia în toamnă. Se discută despre anticipate, dar nu prea cred că își dorește Doton anticipate și puteți doar participa la alegerile prezidențiale, toamna târziu sau chiar în iarnă. Vă implicați sau susțineți un candidat de opoziție lui Dodon? Care-i strategia sau încă n-ați stabilit? Noi încă nu am stabilit strategia noastră de participare în cadrul alegerilor în cauză. Nici nu se știe, eu personal încă și cu colegii, încă nu suntem siguri că aceste alegeri vor fi în forma care a fost data trecută, da? Adică alegeri generale, sau va fi ales președintele în cadrul Parlamentului. Nu putem spune ce va fi cu alianța de guvernare actuală. Va supraviețui această alianță până la alegerile prezidențiale sau se vor mai rupe de la democrație încă vreo câteva păsăriele? Și da și nu, e sub semnul întrebării. Vedem că vinerea trecută doamna Glavan a părăsit formațiunea politică. Luni am văzut niște așa spuse nu prea încrezute a unor lideri, dacă totul e bine, că alianța iarăși e beton, dar cine știe, poate că interesul joacă fiesul și vor sta în această alianță cu micioare pediști până la alegerile anticipate. Dar dacă ne uităm pe alt spectru, pe spectrul de dreapta,
unde este opoziția. Noi am fost fericiți zilele acestea de către deputatul și vicepreședintele Parlamentului, deputatul PAS, domnul Popușoi, care ne-a spus că el este gata și formațiunea sa să facă alianță și cu Dracu, numai să-l dea jos pe Dodon. Deci nu este exclus să avem o alianță cu Dracu în următoarea perioadă și sperăm să nu ne aducă un trai în iad. Dar după aceasta, răul cel mai mic să nu se transforme răul cel mai mare, cum a mai fost odată. Deci e interesant, dar noi ne uităm, lucrăm pentru a dezvolta partidul și sperăm că în final vom reuși să avem o coaliție de dreapta care să lucreze în interesul cetățenilor. Are probleme tehnice de conexiune domnul Marinuță și s-aude cu întreruperi, dar oricum am înțeles mesajul și mulțumesc pentru intervenție. Revenind acum în zona Mehedinți, îl întreb pe Mihai Mijache dacă are, dacă au vreun plan de implicare în alegerile următoare. Aici, de bine de rău, sunt preconizate alegeri locale generale și după aceea parlamentare generale și ar trebui să fim prezenți, verzi, cu drapelul verde. Da, bineînțeles. După cum știți, de revenirea mea în politică s-a produs de curând și trebuie să discut mai mult cu Silviu. Mi-a trimis un mesaj și m-a informat că trebuie să grăbim puțin lucrurile. Zilele astea, deja am început să începem să strângem rândurile. Și cum v-am spus la începutul acestei transmisii, lucrurile nu au stat și încă nu pot să spun că stau foarte roz în zona aceasta, deoarece nici nu că atunci când am discutat cu Silviu, nici nu aveam de gând să reintru așa în politică, să zic, pe cai mari. Eu voiam să pun umărul, dar v-am spus, numărul de membri sunt încă destul de limitați. Și datorită faptului că județul Mehedinți a fost 30 de ani de la picarea comunismului, 30 de ani, acest județ a fost condus 26 de ani de Partidul Social Democrat, sau cum s-o mai fi numit el de-a lungul anilor, PDSR, PSDR sau ce denumire a mai avut. Doar 4 ani a avut o conducere, să spun eu, altă conducere decât PSD. Numărul de primari PSD este un foarte mare. Dacă nu mă înșel, în județul Mehedinți, la ora actuală, din 66 de unități administrativ-teritoriale, PSD-ul controlează 57 sau 58. PNL-ul 7 și cred că 1-2, dacă ar mai fi ceva, nu știu, ALDE sau ceva de genul ăsta. Cred că 2 ALDE, 2 primari ALDE. Păi să sperăm că românii, inclusiv cei din Mehedinți, s-au săturat deja de atâta roșu sau de atâtea partide mari istorice și își doresc ceva nou și poate, îndemnul dumneavoastră și al meu ar fi, vin alături ca să constituiți împreună organizația teritorială, să participați în alegeri și la locale și la generale, să veniți cu o alternativă, dacă nu o să vă aleagă acum, o să vă aleagă data viitoare, dar să vă vadă. Lucrurile unde trebuie început să se construiască, adică orice, ca și o casă. Alții reușesc să o termine mai repede, alții poate o termină mai greu, dar important este că trebuie pus numărul la construcția acestei alternative. De aceea am și venit alături de Verzi. Acesta de fapt a fost scopul meu, să pun numărul la construcția unei alternative la aceste două mari partide care, așa cum a spus și Silviu, se acuză reciproc, roșu că nu știu ce a făcut galbenul, galbenul nu știu că ce a făcut roșu. Dar până la urmă, ei, cearta lor nu este decât într-un scop pur electoral,
nici de cum o ceartă pe niște proiecte care să ducă la un beneficiu real al românului. Este doar o ceartă să ne mai ia timpul cu aceste chestii de 2 lei și scopul tocmai asta a fost. Din punctul meu de vedere, cred că o singura alternativă la această politică este un partid ecologist, iar verzii cred că se pliază perfect pe această chestie. Adică, din punctul meu de vedere, chiar văd că cred că Partidul Verde ar fi o alternativă la și la actuala clasă politică din România, dar și la actuala situație în care se află toată lumea. O politică verde, o politică în care cetățenii să fie sprijiniți să investească în, eu știu, să zicem, panouri solare sau în agronomie verde, bio. Asta trebuie să vină un partid ecologist, asta trebuie să sprijine și oamenii sunt convins că vor aprecia aceste politici. Aceste politici care, până la urmă, ăsta este viitorul. Deci noi discutăm despre CCR, despre pensii speciale, despre tot felul de chestii, dar nu discutăm efectiv despre existența noastră pe planetă. Adică nu discutăm despre faptul că planeta se încălzește, nu discutăm despre faptul că ghețarii se topesc și nu vine nimeni cu alternative viabile, adică de genul, până de ce să ardem cărbune când putem să punem niște panouri solare să producem energie electrică? De ce să modificăm genetic când mai bine investim în irigații? Irigații care la fel pot fi susținute de panouri solare. Asta trebuie să facă un putem folosi politic. Valurile mării, vântul și sunt o grămadă de alte surse regenerabile. Exact. Doru Rebenciuc, să citeți niște comentarii la final, după care poate cu concluzie o să închidem, pentru că la 8 am și eu o ședință internă aici în partid în sectorul 6 și o să trebuiască să închidem. Doru Rebenciuc zice că ar trebui ca în acest partid să vină oameni tineri, competenți și profesioniști. Ne bucurăm că e în același gând cu noi și sper că se implică și el la locul lui. Monica Patrașcu zice: verzii au șanse, vă urez mult succes și mulțumim. Tot Doru Rebenciuc zice că ar trebui să învățăm de la un stat altădată corupt, care după aceea și-a luat corupția în mâini și a devenit o putere în economie pe plan mondial, e vorba de Singapore, cel mai sigur stat de pe planetă, probabil pentru business. Cornel Burete zice: o propunere de ieșire din criza economică și alimentară care urmează crizei de sănătate provocată de COVID-19 este investirea în microferme de subzistență familială, dar mă tem că economia românească și cea de dincolo de Prut, de Republica Moldova, se bazează acum doar pe microferme de subzistență și nu prea există agricultură din asta ca să întrețină și statul. Și Dmitri Capriș, pe altă pagină, pentru că o transmit emisiunea asta pe cel puțin 3 pagini, ne provoacă: domnilor români, care e prognoza voastră? Când frații români vor fi suverani ca să facem unirea? 70% din basarabieni nu vor în colonie să fie slugile Occidentului. Și atenție, spune asta un basarabian care de 200 de ani e sluga Federației Ruse. Republica Moldova, cu mici pauze de 22 de ani cât a făcut unirea în 18 și după aceea, acum de când s-a declarat independent, dar spuneam că oricum e sub ocupație mediatică, economică, culturală și politică rusească, el nu vrea să fie sub ocupație occidentală. Te simți, Mihai, ocupat de Occident, de NATO, de americani? Dacă vă aduceți aminte, acum o jumătate de oră discutam puțin despre sârbi, că sârbii sunt ceva mai naționaliști. Eu nu pot să spun că sunt un tip foarte naționalist. Cred că am un filon naționalist, de naționalism, în mine, să zic, mediu, așa cum l-au toți români. Unii zic patriotism, așa, mai moderat naționalism. Așa. Eu vreau să-i spun mai brut. Bine. Rămâi naționalist. Așa. Dar cred că în această perioadă cred că am observat că România prea este ok din punctul de vedere a
aș ajuta oameni. Nu prea am văzut ca statul român să vină să ajute firmele, nu prea am văzut să, ca statul român să vină să ajute forța de muncă care, ați văzut, șomajul se... contractele sunt peste 1 milion de contracte încetate. Și statul român, din păcate, nu interesează statul român. Statul român condus de unul din cele două partide care se află acum, că acum se află galbenul, până acum a fost roșu și uite așa românii au votat. Din păcate, România, eu cred că asta cam în genunchi la Uniunea Europeană. La NATO, cu NATO este altă discuție. Față de NATO, știți cum este. România, din păcate, este și într-o zonă geografică care nu a avantajat-o niciodată de-a lungul istoriei. Și cei care au mai citit istorie, cred că știu, am fost primii tăvăliți și de turci și de ruși. Nu chiar de romani, printre primii, că de la ei s-au dus întâi în partea aia spre vest și după au venit și în zona aceasta. Dar, în general, românii au fost foarte greu încercați de-a lungul istoriei. Și România are nevoie de NATO, NATO are nevoie de România, România are nevoie de Uniunea Europeană și Uniunea Europeană are nevoie de România, dar trebuie ca parteneriatul România, UE România, trebuie să fie unul puțin mai fair play, punctul meu de vedere. Adică observăm și cum ne pleacă pădurile și ne facem că nu vedem, observăm cum ne pleacă forța de muncă, până la urmă forța de muncă trebuie să știți și cu toții trebuie să fim de acord. Forța de muncă este cea mai importantă resursă pe care o are omenirea. Nimic nu poate înlocui omul. Absolut nimic. Dacă noi ne exportăm forța de muncă... Doar robotul. Exportăm. Și robotul... Deocamdată robotul încă nu e făcut de robot. Când va fi făcut de robot... E cam robotizată toată industria acum. Și bun. Omul tot mai degrabă o să rămână fără nevoie de a lucra, pentru că o să facă cam totul robotul. Nu degeaba într-una dintre emisiunile astea, tot cu un coleg de-al nostru verde, am discutat despre necesitatea instituirii unui venit minim de existență universal pentru toată lumea și stăm să ne uităm peste geam ce fac roboții și să facem niște planuri de supraviețuire. Iată mentalitate verde. Să ne gândim la un rost pentru existența asta noastră pe lume. Că acum, consumerii fiind, luptăm pentru bani, pentru mașină nouă, pentru iPhone nou, să ne luăm draperii noi și după aceea, înainte de moarte, constatăm că am luptat pentru niște chestii absolut inutile. În plus, am poluat planeta, în plus, am lăsat o grămadă de datorii ca țară și ca familie și tot așa. Deci ar trebui să ne revizuim felul de a ne gândi. Am crezut că această perioadă de pandemie, de stat în casă, o să ne aducă cu mințile la cei mai important. Am avut ocazia înainte, deci am avut ocazia să vedem care de fapt sunt lucrurile cele mai importante pentru om, acum în această perioadă de 2-3 luni când am stat în casă. Și am observat că nu avem nevoie de foarte multe. În primul rând avem nevoie de mâncare și de aer curat. Și după aceea trebuie să investim în sănătate, și după aceea trebuie să investim în calitatea vieții. O să vedem. Exact. În mod sigur o să mai avem criza asta, că nu o să se termine COVID-ul de grabă, deci SARS-CoV-2 și la vară sau în toamnă o să revină, o să mai avem ocazie să stăm în casă să ne gândim, o să mai avem ocazie să și vorbim, să discutăm Mihai Marian Mijache. Acum mă grăbesc să închid că deja mă cheamă colegii la discuție. Mulțumesc foarte mult pentru participare. La revedere! La revedere!